Mă numesc Eugenia Dodu, am 63 de ani, grupul de seniori Ciuciuleni, satul Ciuciulea, raionul Glodeni. Mă numesc Lidia Marc, am 72 de ani, grupul de seniori Ciuciuleni, satul Ciuciulea, raionul Glodeni. Astăzi pregătim la cuptor varză cu costiță, care la sărbători nu lipsește niciodată în familia noastră pe masă. Dragă nepoțăcă, ia că vreau să-ți arăt cum se face focul în cuptor, ca să știi. Ia că am ușa să-l înșăr pe vatră, să-ți arăt cum se înșără pe vatră. Ia că asta e coșorva și îl împing în fund, am o să ard acolo în fund. Ia că îl împingem tot acolo ghinișor, să ardă și după și el a să ardă acolo în fund. Să-l înșurăm pe vatră. Ia că am o înșurăm pe vatră. Ia că așa îl înșurăm tot în cuptor, toate părțile, ca și focul bun să putem coace. Ia că așa, bunică, să știi cum se faci, să aprinde focul, cum se înșeră, cum se dă în fund, întâi și pe urmă se înșeră. Ia că așa am învățat și noi, de la bunica, de la mama. Ia că am tragem jarachi cu tot, aici în gură cuptorul. Ia că așa, ia, tragem, tot îl tragem și îl dăm în părți. Ia ca nepoțică să arăte bunicuța cum se dă în cuptor. Ia că am pus și unul într-o tavauă ca să nu se răstoarne și mergi încetșoare când duce și ea. Ia că așa, cu mătăletă, dă-i în coșoarba. Iar pe urmă îl dă cu coșoarba, când într-o parte, când în alta, ca el să duce, ușurel să duce. Da, ușurel, ia că așa să duce. Nepoțică, ia-mi dă-i în gurariu să-l... Ia ca așa. Bunicuța îl așează. Ia ca așa. Așa, bravo. Ia ca așa. Ia ca ai să știi. Ia ca multă e învățat la bunica. Ia ca am pus jurariu. De-am așteptăm să coacă. Dar noi când facem în cuptor, nu facem numai un fel. Facem pâinică, colăcei, cartofi scăzute și varză cu costiță. Astăzi am pregătit la cuptor varză cu costiță. Pentru aceasta am folosit următoarele ingrediente. Pentru aceasta pregătim 2 kg de costițe, 3 kg de varză, varză morată și varză proaspătă. Punem 4 cepi, 4 morcovi, frunze de dafin, chiperi boabe, chiperi măcinat și un pic de sare. Pregătim oala. După ce am pregătit oala, am pus o leucuță de untură în fundul oalei. Pe urmă am pus un rând de varză morată, am pus morcov, roate, ceapa inelii, chiperi, frunzășoară și costițe. Și iar am pus un rând de varză, iar ceapă, morcov, iar un rând de costițe, iar punem tot așa până se umple oala. După ce s-a umplut oala, luăm și încălzăm o lecuță de apă, punem pasta de tomat în apă și o turnăm deasupra. După ce o turnăm deasupra, o acoperim și o dăm în cuptor. Poftă bună!